Secretarul general al NATO a anunțat faptul că statele membre vor furniza Ucrainei armament modern. Stoltenberg a declarat faptul că acest lucru necesită timp, soldații ucraineni neavând nevoie de o pregătire specială. Conform știrile canalde.ro, NATO va furniza Ucrainei armament modern, armament pentru care militarii vor avea nevoie de o pregătire specială. Ucraina cere 300 de sisteme de lansatoare multiple de rachetă, 2000 de vehicule blindate și 1000 de drone. Am luat măsura de urgență, însă eforturile necesită timp, subliniază Jens Stoltenberg într-o conferință de presă. Înaintea începerii unei reuniuni a miniștrilor apărării din NATO, a declarat secretarul general al NATO. Tranziția de la materialul din epoca sovietică la materialul modern al NATO impune ca ucrainenii să fie pregătiți să-l folosească, subliniază el. Este vorba despre o tranziție dificilă, exigentă, subliniază secretarul general al NATO. Ministrul ucrainean al apărării urmează să participe la o reuniune ministerială a NATO. Aceasta este precedată de o reuniune a grupului de contact înființată de către Statele Unite. Ministrul Reznikov va prezenta cererile urgente, tipul de material și livrarea acestuia, pentru ca acest armament să fie decisiv pe câmpul de luptă, precizează Jens Stoltenberg, conform știrile canalde.ro.